bine. Hai, Anica. Betty. Nu pot să filmez aici. Aoleu. Aoleu, taci, Anica. Taci că filmez. Ce filmezi? Gata, pe ce filmezi? Coaze screen. Cu ce? Pentru YouTube, mă, fată, mă. Așa. Uite, pe ce ți-a adus mami? Ia. Ce faci, Anica? Ce e piticania aia de haină? El mi-o să îmbrace banii. Aoleu. Dar asta nu e? Trebuie să stea. Asta e să iasă afară. Doamne, zici. E. Doamne! Hai, fotă, dă-te jos! Muri de râs. Bine ați venit la un episod. Bine ați venit la un episod de... Bine ați venit la un episod de Minecraft Pocket Edition. Scuzați-mă pentru asta. Dar, na, o să filmez altă dată. Liniște, Doamne. Poate aștălpile acum să singur în cameră, mă, nene, mă. Veniră peste mine, mă, nene, mă. Da, de ce veniră peste mine, mă, nene, mă? De ce, Doamne, pupața ștălpile tale? De ce, bă, vrei să te bat aici, să te omor? Așa, suntem singuri în sfârșit acum. Scuzați-mă pentru gălăgia asta. Dar muri de râs. Și mă rog. Am revenit la casa noastră. Bă, sper că apar pe canalul ăla. O să fac casa asta. Tot continui la ea. Am făcut-o mare, să știi așa. Așa le fac eu mereu. Nu știu de ce. Aici o să fie un geam așa, știți? De două blocuri și aici o să fie... Vedeți voi? Oricum. Da? Wow, wow, wow. The fuck? Trebuie să mai mergem să luăm lemn. Da? În sfârșit, stați un pic. Dacă vreți, dau mai sonorul mai încet. Îmi pare rău, poate nu mă aud tare. Dar eu n-am microfon și n-am. Îmi place. Îți place de Betty? Îmi place frumos. Da, și hai iară. Dar voi unde fusărăți atâtea ore? La bloc. Cu proncoana și cu Gabi de taie. Dă-i și ei jovară, să nu mai dați. De bracul și pe ea, Gabi. Asta cum, dacă stai iată afară așa? Ei, până unde la bloc, mă, cu avoana la... Asta e de câine, mă. E de câine, i-am dat la păpuși. Bine, mă, de... Da, așa. 170.000. Că mi-aș picioarele în ea. Scumpă. Eu mă dezbărcă și un kiluțu de liră. Deci că te aude lumea pe YouTube. Că și YouTube-ul, zac, închide dracu aia. Sare YouTube-ul al dracu. Măi, dar despre Innerul King. Dai de dură. Păi de unde-i, că din pastea aia veche? Nu vreau din abună, dar ce dreaptă. Nu vreau, mă, mică, nu vreau. Opa așa și opa așa. Opa așa și opa așa. E frig aici. Nu mai băga așa. Nu e frig, fetică. Nu mai băgai, doamne, când vreau să te bat. Păi e frig. E frig pe naiba. Închide ochii. Să ne închiși până mă dezbrac. Păi, La română scrisești? nu. Păi de ce? Deci iată, dacă nu scrisești la română, tot scrii. Bă, uitai? Mamă, uitai. Hai. Apucă-te, să te dau banii lui Baba. Te-ai împisezi de aici.